cu următoarea lecție, care este dedicată competențelor de redactare academică, structurarea eseurilor și a lucrărilor de cercetare. De cele mai multe ori, atunci când studenții aud de redactare academică, se gândesc la un proces lung, obositor și la multe pagini de scris. Dar adevărul este că redactarea academică nu înseamnă să scriem mult, ci să scriem clar și organizat. Este arta de a transmite idei într-un mod logic, convingător și ușor de urmărit. De fapt, scrisul academic este un instrument care ne ajută nu doar să comunicăm, ci să gândim mai bine. Atunci când punem ideile pe hârtie, învățăm să le ordonăm, să le conectăm și să construim argumente solide. Vom porni de la structura de bază a oricărei lucrări. Indiferent că vorbim de un eseu scurt sau despre o lucrare de cercetare mai complexă, există 3 părți esențiale: introducerea, corpul lucrării și concluzia. Introducerea este ca o poartă de intrare. Aici prezentăm tema și obiectivele lucrării, îi spunem cititorului de ce este subiectul important. De exemplu, dacă scriem despre inteligența artificială, putem începe prin a arăta impactul acesteia în viața noastră de zi cu zi. Corpul lucrării este locul unde dezvoltăm ideile principale. Fiecare paragraf trebuie să conțină o singură idee clară, susținută cu argumente și dovezi din surse credibile. Și, foarte important, paragrafele trebuie să fie legate între ele. Așa se creează un text fluid, ușor de urmărit. Concluzia nu este doar un rezumat. Ea arată relevanța lucrării, concluziile la care am ajuns și, uneori, deschide perspective pentru viitoare cercetări sau întrebări. Dar, înainte să scriem, avem nevoie de planificare. Primul pas este cercetarea. Citim articole, cărți, studii și notăm ideile importante. Apoi facem o schiță, o listă cu argumentele principale, ideile secundare și ordinea în care vrem să le prezentăm. Acest pas simplu face diferența. Ne ajută să scriem mai clar, mai rapid și fără să pierdem firul logic. În plus, planificarea reduce stresul pentru că știm exact unde vrem să ajungem cu textul nostru. Un alt element cheie este claritatea și coerența. Fiecare paragraf ar trebui să răspundă la o întrebare. Ce vreau să transmit aici? Folosind propoziții clare, evităm formulările complicate și ne asigurăm că ideile se leagă logic. Conectorii, precum în plus, pe de altă parte, ca urmare, sunt foarte utili pentru a ghida cititorul prin argumentele noastre. La fel de important este și aspectul etic, citarea corectă a surselor. Fiecare idee sau informație preluată trebuie atribuită autorului. Acest lucru arată respect pentru munca altora și, în același timp, ne protejează de acuzația de plagiat. Totuși, nu trebuie să ne limităm la citate. Este esențial să adăugăm propria analiză și interpretare. Asta face textul original și reflectă gândirea noastră critică. Haideți să facem un exercițiu practic. Gândiți-vă la un subiect pe care îl studiați în acest moment. Încercați să faceți o scurtă schiță. Scrieți o introducere de 2-3 rânduri, notați 2-3 argumente principale cu exemple și formulați o concluzie. Veți vedea cât de mult ajută o structură clară înainte să începeți redactarea propriu-zisă. Redactarea academică eficientă nu înseamnă doar a umple pagini cu text. Ea se bazează pe planificare atentă,
structură bine gândită, coerență între idei și respectarea regulilor de citare. Dacă aplicăm aceste principii, putem crea eseuri și lucrări care să reflecte nu doar cunoștințele noastre, ci și profesionalismul și capacitatea de a gândi critic. Vă mulțumesc pentru atenție și vă doresc mult succes în redactările voastre.